Salut și bine v-am regăsit la un nou al doilea episod pe canal. Am să vă arăt cum se joacă Garden of Banban 1. Mâine o să facem al doilea, poi mâine al treilea. Sincer să fiu, eu aș alege cam al doilea. Pe care ați alege? Scrieți în comentarii. Da, hai că o să facem unul de la începutul la tot jocul. Așa să fie. Eu nu știu deloc grădinița Banban. Efectiv. Bine. Dar... stați mă că glumeam, cum să nu știu pe Drumul Rău și Captain Feathers. Banban Bambalina. We will find you where I can go with you. We will find you where creepy mind aware. Ok, hai să intrăm în grădiniță. Ce greu mi se mișcă drona. Oh my god. Baby. Hai să prindem becul la loculețul de joacă. O pila bird. O pila bird. O pila bird. We will find you where I can watch you there. We will find you there. I will find you Zeppelina, simultâneo. Ok. Ia că iasă și ceva. Asta... Eu nu știu sigur când o să lansez ăsta. Probabil astăzi sau mâine. Parcă mâine o să lansez, din ce știu. Și mâine o să transmit și pe asta și o să mă joc și chapter. 100%. Și dacă vreți să știți, o să mă mai joc jocuri și cu prietenii mei, normal. Jocuri de groază cel mai mult. O să mă joc și cu niște prieteni, dacă o să fie de acord să joace Roblox.
cu mine. Așa, și cam o să mă joc, ori dacă nu vor vrea să se joace, treaba lor, o să mă joc eu singur, Roblox Doors. Și sper că o să apreciați această serie. Să știți că eu un pic am să mă chinui până atunci, eu fac asta doar pentru voi. We'll find you where. Yuhu! Săritură! Cât o legumă! Măi, cine se uită la Sky să-mi zică în comentarii. Da drept. Pardon. Porcelușa Cici. Porcelușa Cici. Vine păsărica Cici. Ce să fac? Era o farsă. Sunt pe mergea. Macă nu o să facă. Copila Bart, mascota. Răpila Bart, de când o reușit să facă puiuți? Adică, da, o să îi vedem în chapter 2. 100%. Hai că am și cartulețul Cici. Și o să facem și secrete și mistere într-un alt episod. Și o să aflăm și vreau să vă arăt un secret. Cred că acum. Deci, voi vă duceți acolo unde este intrarea, practic, în grădiniță. Dar, pe masă așteaptă o casetă. Poate o să se audă, nu știu sigur. Ați auzit ce s-a întâmplat, dragi? Ceva cu copii care țipă, dar cred că Jumbo Josh se face pe ei. Asta cred. Nu știu. Scaunele. Du-te în nebăst. Deci și perete invizibil. Hai cu liftul spre chapter 2.
Abia aștept să se lanseze chapterul 4. Cam chapter 4 ar trebui să fie finalul jocului. Pentru că la început nu e atâta tehnologie, în al doilea etaj este, în al treilea, deja am trecut măsura, și în al patrulea, da, o să fie interesant. Și promit că o să mă mai joc multe chestii horror până la urmă. Băi, bășina verde, bășinica verde, nu vine să cred, nu vine să cred. Bă, bășină verde, ce mai faci tu? Jumbo Josh? Și în chapter 2 știu că o să-l întâlnim, numai că o să fie rip. Nu rip, numai că o să fie leșinat. Ok, cam acesta a fost joculețul, numai că înainte... Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ok. Sincer să fiu, vreau să vă zic pentru că foarte curând o să se lanseze Cassie, I hope you get this message. I'm trapped here at the Pizzaplex, or what's left of it. I don't have time to go into how I got here, but you've got to help me out. Save me, Cassie, please. It's so dark down here. care îl avem pe Ban. Nu intru acum pentru că... Don't give up on me yet. Poate așa ar fi trebuit să arate Roximul să aibă ochii mai mari. Nu știu, dar trebuie să se lanseze luna asta. Știți eu ce cred când o să se lanseze Ruin? Cam eu cred că la sfârșitul lunii iulie, pentru că altfel n-ar avea sens. Dacă zice iulie 2023, unul a pus că va fi pe 8 și nu s-a lansat. Și cred că pe 31 iulie o să fie lansat, sau pe 30. Asta cred eu. Sper că vă plac videoclipurile și mâine o să mă joc și Cartoon Mama 2, dar și Roblox Doors. Și vă zice să nu ratați aceste, cum îi zice, aceste episoade. Și sper că o să vă placă episoadele care le fac eu. Pentru că înainte făceam numai short-uri și vreau să postez videoclipuri și chiar așa o făceam. Acum s-a schimbat cam treaba. Sincer să fiu, s-a schimbat mult și foarte mult. Și vreau să vă zic, vă doresc multă sănătate și Doamne ajută ca mâine să ne revedem cu bine. Mâine o să merg la biserică, deci cam pe la 1-12, acum va fi și parastas.
Na. Cassie, I hope. Același trailer. Ha! Și mâine o să reacționăm. Știți la ce? La mitică. Și dacă vreți să vă zice să ascultați pentru că ar fi interesant. Și la mitică devine un geniu. Neînțeles. Și asta o să ne uităm mâine. Să luăm unul dintre astea. Te zic că la asta. Na,